Mia Plăți Instant a luat trofeul Debutul anului 2024 în concursul Marca Anului, organizat de Camera de Comerț și Industrie. La puțin peste un an de la lansare, Mia a devenit soluția de transferuri aleasă de peste 600.000 de utilizatori, care fac peste 1 milion de tranzacții pe lună. Sistemul de plată Mia îmi pare unul destul de ok și bun din punctul meu de vedere, îl folosesc foarte des. Îmi pare o idee foarte bună și îl folosesc destul de des. Prin Mia fac toate transferurile către prieteni, chiar și când știi, este ceva care, de exemplu, să achit un serviciu oarecare, tot prin Mia achit. În primul rând, avantajele sunt pentru client, pentru că mai ales în cazul când comercializăm către persoane fizice, comenzi cu livrare la domiciliu și altele, este ușor de făcut plata. Nu trebuie să se facă undeva cash sau un transfer bancar. Sistemul național de plăți instant Mia oferă oricărui posesor de cont bancar posibilitatea de a face transferuri și plăți instant în mod sigur, comod și la costuri minime. Astfel, numărul de utilizatori și transferuri crește în fiecare zi. Aceste eforturi ale BNM au fost recunoscute și apreciate prin acordarea distincției Debutul anului. A fost un succes extraordinar și vreau să împart acest premiu, să-l dedic tuturor colegilor de la Banca Națională a Moldovei, tuturor participanților, băncilor, procesatorilor de plăți, clienților și tuturor celor care folosesc Mia. O altă noutate importantă, care se datorează inclusiv transferurilor Mia, este faptul că numărul plăților electronice a depășit în premieră în Republica Moldova retragerile de cash de la bancomate. Suntem absolut încântați și ne și motivează să continuăm inovația, procesul de digitalizare și serviciile digitale și sigure financiare pe care le oferim.